Hei, bună! Eu sunt doar îngerul tău păzitor. Doar înger păzitor? Nu-i decât o minciună absurdă. Da, sigur. Sunt o minciună absurdă pentru el, dar nu și pentru tine. Fiindcă dacă îți vei închide ochii acum, o să mă vezi. Uite, hai încearcă. Ce spui, mă vezi? M-ai văzut? Să te vad! Și ce să vadă? O non-ființă inexistentă și fără esență? Ce să vadă? Un ceva care îi promite totul și nu-i oferă decât suferință? Care îi oferă numai tristețe, chin, jale, amărăciune, depresie, foamete, război, moarte? Asta se vadă. Da, asta să vadă. Asta și încă pe atât. Păi în cazul ăsta, hei, bună, eu sunt diavolul tău păzitor și încă ce păzitor. Uite, închide ochii și nu, îți promit că nu o să mă vezi pe mine. O să vezi tot ce ți-ai dorit vreodată. O să vezi bogății, o să vezi fericire, o să vezi pace, o să vezi tot ce vrei și ce nu vrei. Ai, cât de frumos! Îi oferi totul? Da, absolut totul! Ești atât de darnic, dar și ceri ceva în schimb? Ceva în schimb? Normal, nimic nu e gratis în lumea lor și mai ales în a mea. Și cam ce îi ceri în schimb? Da, ai făcut să râd astăzi. Ce îi ceri în schimb? Nu-i cer bani, nu-i cer faimă sau putere, îi cer o nimica toată pe care o are la dispoziția sa. Îi cer sufletul său pe vecie, sufletul său chinuit și plin de ură, să-i cultiv la infinit durerea și suferința, chinul și amărăciunea, tristețea și jalea. Îți aduce aminte că ți-am spus mai devreme că eu îi doresc să vadă toate relele și suferințele pământești de două ori pe cât sunt ele de fapt? Da, exact ce o să-i ofer eu, dar etern. Da, exact, exact. Eu las să vadă răul, să vadă suferința, deșertăciunea, să simtă lacrimile și depresia, să se chinuie, să-și smulgă părul din cap. Tocmai pentru a le înțelege puterea distrugătoare și a nu ajunge să le trăiască veșnic alături de tine. Cu mine are șanse în fiecare moment al vieții sale. Cu tine nu are niciuna. Cu mine e în căutarea binelui o viață limitată de om, alegând sau nu să treacă prin tot ce e mai rău. Dar la urmă primește fericirea eternă. Cu tine e fericit câțiva ani dintr-o viață de om limitată și distrus o eternitate. Tu nu vezi câți sunt cu mine, câți mă venerează, câți mă cheamă, câți mă adulmecă, mă vor! Nu vezi cât se identifică cu mine la ori. Veți fi atât de puțini încât vă vom nimici doar dintr-o suflare. Uite-i, uite-i cu ce hotărâre mă strigă. Ascultă-i ce sunet plăcut. Uite-i cum urlă din sufletele alea sfâșiate de durere. Ah, ce sunet de jale. Ah, ce sunet împietor. Dor. Ah.
Da, aud, văd, chiar simt. Dar nu uita că unul întors cu fața către mine este infinit mai puternic decât toate cetele tale de diavoli. Binele, oricât de mic sau puțin ar fi, odată pătruns în sufletul și mintea lor, înflorește ca un ghiocel de sub zăpadă, iar tu... Tu nu vei fi decât un etern rătăcit, singur, printre suferințe și chinuri. La urmă, binele învinge oricât ar fi răul. Peticălos.